detașamentul, aparținând administrației naționale a penitenciarelor, comandat de către subcomisar de poliție penitenciară Borleanu Cătălin. Următoarea structură care trece prin fața dumneavoastră, formată din garda Port Drapel și blocul de defilare pe jos, aparține Inspectoratului pentru Situații de Urgență Oltenia și este condusă de către Major Cobzariu Constantin. Urmează detașamentul format din voluntarii Inspectoratului pentru Situații de Urgență Oltenia și voluntarii organizației Crucea Roșie. Trece prin fața dumneavoastră detașamentul Centrului Național de Educare Canină, fiind reprezentantul României la organizațiile mondiale de profil, condus de profesorul Liviu Ionescu. În detașamentul de defilare sunt campioni mondiali, campioni europeni și vicecampioni mondiali. Defilează prin fața dumneavoastră tehnica militară și autovehiculele aparținând Sistemului Național de Apărare, Ordine Publică și Securitate Națională, sub comanda majorului Cosmin Burada, șeful de stat major al batalionului 26 Infanterie Neagoe Basarab. Ofițerul este absolvent al Academiei Forțelor Terestre Nicolae Pălcescu în anul 2003 și al Masterului de Comandă, organizat în cadrul Universității Naționale de Apărare Carol I, promoția 2020. Primele 3 autovehicule sunt cele mai noi blindate din dotarea brigăzii multinaționale Sud-Est, transportoarele de trupe pe roți Pirania 5, care începând cu anul 2020 intră în dotarea batalioanelor de infanterie ale forțelor terestre. Pirania 5 este un transportor compatibil cu transportoarele blindate pentru trupe din armatele NATO, din punct de vedere al comunicațiilor, sistemului de armament, tipurilor de muniție și al suportului logistic. Are un design modern, o protecție balistică superioară, blindaj performant, fiind dotat cu diferite sisteme auxiliare. Transportorul are o greutate de 33 tone și este echipat cu un motor puternic tip Scania. Următoarele 3 autovehicule sunt transportoare blindate de trupe Pirania 3C, aparținând batalionului 22 Infanterie Romanați. Transportorul are un design deosebit, un blindaj performant ce asigură o protecție ridicată, fiind dotat cu kituri de protecție împotriva minelor și armelor chimice, bacteriologice, radiologice și nucleare. Pirania 3C este dotat cu o mitralieră calibru 7,62 mm, un aruncător calibru 120 mm și beneficiază de un sistem de vedere cu cameră termală, care asigură imagini de înaltă calitate și o vizibilitate foarte bună. În continuare, trec prin fața dumneavoastră complexele antiaeriene OERICOR, tractate de autocamioane Iveco, aparținând batalionului 205, apărare antiaeriană general Gheorghe Pulculescu. Sistemele pot combate avioane, cu sau fără pilot, rachete sol-aer, elicoptere de atac ce survolează la înălțimi mici, ținte terestre ușor blindate, având o cadență de tragere de 1100 lovituri pe minut. Următorul bloc de defilare aparține contingentului militar polonez și este format din 3 transportoare blindate Rosomac. Transportorul amfibiu blindat pentru infanterie Rosomac este prevăzut cu turelă și un automat calibru 30 mm. Ca armă secundară are o mitralieră calibru 7,62 mm. De asemenea, este dotat cu un aruncător de grenade calibru 40 mm ce poate angaja și distruge ținte ușor blindate de la o distanță de cel puțin 1500 metri ziua și noaptea, de pe loc sau din mișcare.
Transportorul Pandur a intrat în dotarea armatei portugheze în anul 2009 și este un transportor modern, compatibil cu cele blindate pentru trupe din armatele membre NATO, din punct de vedere al comunicațiilor, sistemului de armament, tipurilor de muniție și al suportului logistic. Stimați invitați, vă prezint onorul un detașament format din 4 autovehicule aparținând Inspectoratului de Jandarmi Județean Mihai Bravul Dolj. Autospecialele Ford Ranger Pick-up au 5 locuri, tracțiune 4x4 permanent și o putere a motorului de 170 cai putere. Autoturismele Opel Vivaro 8+1 locuri sunt autospeciale de patrulare și intervenție ce fac parte din dotarea structurilor specializate de jandarmi și sunt utilizate în misiunile curente de menținere și asigurare a ordinii publice. Defilează prin fața dumneavoastră 5 autospeciale aparținând grupării de jandarmi mobile Frații Buzești, Craiova, fiind prezentate echipaje de intervenție antiteroristă, formată din luptători cu diferite specializări, alpiniști, pirotehniști, negociatori și echipaje destinate misiunilor de ordine publică. Următoarele vehicule ce aparțin Inspectoratului pentru Situații de Urgență, format din 5 autospeciale de intervenție. Autospeciala de intervenție cu apă și spumă de 10.000 de litri, destinată să acționeze pentru oprirea procesului de ardere prin diferite procedee, salvarea și evacuarea oamenilor, animalelor și respectiv a bunurilor materiale de valoare. Autospeciala de intervenție și salvare de la înălțime de 45 metri, care acționează independent sau în cooperare cu alte echipaje de intervenție pentru salvarea persoanelor de la înălțimi sau pentru realizarea dispozitivelor de intervenție. Autospeciala pirotehnică este un mijloc de luptă ce deservește la cercetarea terenului, precum și la identificarea și distrugerea la locul de descoperire al munițiilor. Ambulanța terapie intensivă și transportul nou-născuți, care acționează pentru acordarea primului ajutor calificat. Autospeciala de descarcerare, care acționează pentru iluminarea locului intervenției, permiterea accesului și extragerea, degajarea victimelor încarcerate sau surprinse în autovehicule, spații incinte greu accesibile. Trece prin fața dumneavoastră un detașament aparținând Inspectoratului de Poliție Județean Dolj, format din următoarea categorie de tehnică: un autoturism marca Dacia Logan și un autoturism marca Dacia Duster, folosite de către polițiștii Biroului Rutier Craiova. Laboratorul mobil de educație rutieră al Inspectoratului de Poliție Județean Dolj, autospeciala marca Ford Ranger din cadrul Biroului pentru Protecția Animalelor, autospeciala marca Mercedes Vito și polițiștii Serviciului pentru Acțiuni Speciale. Defilează acum blocul de tehnică aparținând Serviciului Român de Informații. Autospeciala antitero cu rolul de ripostă imediată, izolare și evacuare a zonei în situația producerii unui incident de natură teroristă. Autospeciala CBRN, autospeciala de intervenție pirotehnică, având atașată remorca antibombă, SRI poate interveni în cazul unor amenințări cu bombă pe întreg teritoriul național, autospeciala cu 2 curieri înarmați aparținând poștei speciale. Urmează autovehiculele aparținând Poliției Locale a municipiului Craiova. 3 autospeciale, din care una 100% propulsată electric, folosite de către structura de ordine publică. Autospecială blindată pentru transportul bunurilor și valorilor. Autospecială destinată echipajelor de intervenție rapidă. 2 autospeciale dotate cu toată tehnica necesară, folosită în misiunile de fluidizare a circulației pe toată raza municipiului Craiova.
cinste poporul și armata